Este timpul să vă transplantați răsadurile de roșii. Majoritatea răsadurilor de roșii sunt gata să se mute din tăvile de pornire a semințelor într-un recipient mai mare atunci când au 8 cm sau au mai multe seturi de frunze. Ar trebui să fie transplantate într-un recipient mai mare, cu cel puțin 4 săptămâni înainte de plantare în aer liber, astfel încât sistemul de rădăcină să aibă șansa de a se dezvolta. Containerul de plantare ar trebui să aibă cel puțin 8 până la 10 cm adâncime. Dacă transplantați în ghiveciuri de flori reciclate, asigurați-vă că sunt curate și sterilizate pentru a preveni răspândirea bolilor transmise de sol. Pentru un mediu de plantare, utilizați un amestec de ghiveci din comerț sau faceți-vă singuri folosind 2 părți de muș de turbă, o parte perlit și o parte vermiculit. Umeziți amestecul de ghiveci și lăsați-l să se întărească câteva ore sau peste noapte pentru a fi mai ușor de lucrat. Udați răsadurile cu câteva ore înainte de a le transplanta pentru a împiedica amestecul de ghiveci să cadă departe de rădăcini și pentru a împiedica uscarea rădăcinilor în timpul transplantării. Adăugați suficient amestec pentru ghivece pentru a îngropa aproximativ 2/3 din tulpina plantei. Lăsați primele 3 seturi de frunze deasupra amestecului. Îndepărtați orice alte frunze care altfel ar fi îngropate. Udați bine cu îngrășământ lichid diluat. Roșiile repicate pot fi puse afară timp de câteva ore în fiecare zi, departe de lumina directă a soarelui. Creșteți gradul de expunere la lumina soarelui pentru a întări plantele tinere și pentru a le aclimatiza. Când ultima șansă de îngheț a trecut, plantele ar trebui să aibă o înălțime de aproximativ 20 până la 25 de centimetri și să fie gata de transplantare în aer liber în grădină.